Salutare tuturor și bun venit la un nou tutorial numit cum să descărcați o mașină modată în GTA San Andreas. Și prima dată luați GGM GTA Garage Mod Manager. Dați pe download pe prima februarie, bla bla. Așa. O să vă apară unde ăsta, GGMM, o să vă apară un WinRAR. Și în WinRAR-ul ăla o să vă apară 3 chestii. Alea 3 chestii le puneți în folderul cu GTA San Andreas. Uite, GGMM merge pe GTA 3 Vice City San Andreas. Ca să vă luați mașina modată, intrați pe gtinc.com și în stânga aveți San Andreas aici. Dați la Cars. Luați ce mașină vreți de la A la Z. Z-ul e jos, dar nu mai merge. Eu am luat un Bugatti, dar era pe Phoenix și îmi dădea creștere în buget, că aveam mașină Bugatti. Hai să luăm un Mitsubishi. Avem aici Mitsubishi. A, uite-l. Oricum, nu iau mașini de-astea, că nu caut eu. Haide de-asta. Ce mașină șmecheră! Nu aia, asta e. Mitsubishi Lancer Mr. Edition. Așa, dați la download. Mamă, ce mașină șmecheră. Da, nu pot. Și dați la start download. Și așteptați să descarci. Să vă arăt eu ce să faceți cu GGMM-ul când îl puneți. Și acum așteptăm iepurele să se încarce. Uf. Mă, da, ce greu. Așa. Intrați în mașina care vreți. Nu! Wow. Așa. Intrați în ăla cu WinRAR-ul cu ăsta. WinRAR-ul Mitsubishi, așa. Ce mă enervează. Cam bizar. Mă, da, mișcă, mă, o piesă din tine odată. Calculator handicapat. În sfârșit. Intrați în Mitsubishi. Îl puneți pe desktop. Dacă vreți, unde vreți. Numai să fie aproape. Intrați în el și astea sunt pozele. Mamă, ce mașină. Mitsubishi nu era așa. Asta e. Intrați în folderul... intrați în GGMM ăla care l-ați instalat în folderul cu GTA-ul și scrieți aici la Cars Admiral. Bine, Admiral se numește mașina. Uite, o vedeți. Nu. Uite, o vedeți cum e acum. Dar nu o să o mai instalez eu. Dacă dau la instalări și fac ceva, o să apară așa. Așa o să apară mașina. Dar nu o să o fac, fiindcă... Na. Așa. Intrați în GGMM. Dați la installer. La manual mod installer. Și vedeți aici, scrie DFU model. Intrați în el, așa. La aici este o foldă. Nu. Uite, login, v-am zis că
Pe desktop e mai ușor. Mitsubishi și scrie Admiral DF. Așa? Dați la DXD texture. Și Admiral text. Ce mai e și asta? Nu mai. Și dați la install. Nu! Nu! Da. Of. Și asta e mașina. Mamă. Și cam atât a fost pentru acest tutorial. V-am arătat tot ce se poate lua pe acest. Asta e, ne vedem în alt tutorial. La revedere! Băgăm ea. Nu voiam să dau install. Că îmi dă din nou crash, iar stau să mi se instaleze din nou GTA și GGMO și Sam.